Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. De asemenea, vă invit cu drag și pe Destiny, aplicația pe care vă puteți întâlni sufletul pereche. Aveți link în primul comentariu. Ia să vedem noi. Ok. A început citirea. La baza pachetului avem 9 de spade, îndrăgostiții. 2 de spade, cineva care e stresat aici, e o persoană care nu comunică, cineva care evită să ia o decizie. Poate să fie și o perioadă în care ești într-o așteptare foarte mare în viața ta și nu știi încotro să te duci. Mai văd aici de asemenea și o perioadă în care e posibil, nu știu, să te stresezi seara sau noaptea, să visezi lucruri ciudate, însă este și o perioadă în care văd eu că nu știu, gândești prea mult, da? Îți faci tot felul de gânduri. 9 de spade, să știți că înseamnă și un stres nefondat, adică de multe ori ne stresăm în legătură cu ceva fără rost. Da? Poate să fie aici și un moment cu îndrăgostiții în care cineva e stresat, e ca și cum cineva este la limită în a lua o hotărâre importantă. Bun. Pentru tine avem 2 de cupe, pentru tine. Deci, pentru tine ce văd aici, o relație bună pe care o ai cu cineva drag. Tot 2 de cupe poate să însemne și faptul că te afli într-o perioadă a vieții tale în care intri în contact cu oameni care sunt foarte apropiați de inima ta, oameni care știu ce vor, oameni care sunt sufletiști. Dar pentru unii mai văd aici că sunteți într-o perioadă în care fie sunteți prinși pe un contract, pe o înțelegere, fie 2 de cupe pentru alții poate să reprezinte și o perioadă în care vă gândiți foarte mult la ideea de dragoste. Unii parcă sunteți stresați aici în dragoste. Ia să vedem noi despre ce e vorba. Doiul de cupe, da? Speranța, așteptarea. Deci, pentru tine, uite, ești în așteptarea unei relații potrivite sau ești în așteptarea unui răspuns. Unii poate așteptați să vă întâlniți cu cineva. Și avem așa un succes, casă la țară și dragoste. O casă în mediul rural. Pentru unii poate să fie și o călătorie pe care vreți să o faceți cu cineva anume. Sau poate să fie și un contract, da? O înțelegere pe care o aveți. Ce avem aici din nou? Avem succesul, da? Deci pentru tine, uite, ești într-o perioadă de succes. Deci ai parte de succes, de recunoaștere. Ai parte de o perioadă în care te simți bine, ești la un nivel înalt. Poate să fie și faptul că unii așteptați să se oficializeze o relație. Dar mai văd aici și plăcere și divertisment. Deci poate e o perioadă în care vrei să te și distrezi, vrei să te și simți bine. Pentru casa ta avem 7 de cupe. Multe opțiuni care apar aici în plan personal. Fie unii parcă nu mai știți ce să credeți în legătură cu rudele voastre, în legătură cu persoanele apropiate. Tot pentru casă poate să fie și o perioadă în care vă faceți tot felul de iluzii. Parcă e ca și cum aveți niște așteptări foarte mari. De la rude, de la oameni apropiați. Unii poate aveți mai multe opțiuni aici, nu știu, legate de acte, legate de o casă, un teren. Poate să fie și o perioadă în care se întâmplă lucruri absolut ireale în viața ta. Dar e clar aici că tu ai de luat niște decizii în plan personal și pentru casa ta e ca și cum nu știi ce să alegi, nu știi ce să cumperi, nu știi ce să faci. Ia să vedem. Și avem un hoț, da, deci e cineva aici care poate îți vinde toate aceste iluzii. Avem jucătorii, o femeie blondă, o capcană. Deci poate e cineva din jurul tău care vrea să-ți întindă o capcană. Da? Atenție la o persoană din apropiere cu părul deschis la culoare. Uite, cineva care vrea să-ți vină în vizită. Sau cineva care îți propune o întâlnire. Undeva anume. Mai vreau o carte.
Și avem așa vorbe dulci. Da? Deci cineva, uite, care îți poate da o veste. Da? E ca și cum cineva a fost în viața ta, a dispărut și acum revine cu vestea. Este o veste importantă pentru casa ta, pentru sufletul tău. În curând, 5 de bâte. În curând, o discuție în contradictoriu. Văd aici gelozie, văd o persoană agitată. Poate să fie și faptul că ai concurență în legătură cu ceva anume. În curând. Avem o casă la țară și jucătorii. Sau o casă izolată, o casă într-un mediu rural. În curând, uite, poate să fie o ceartă aici, o discuție în contradictoriu, ceva agitat, da? Legat de ideea de casă, stabilitate, legat de ideea de risc. Avem o femeie colerică și consultantul. Deci în curând e ca o ceartă aici, da? Văd o persoană agitată, stresată, nervoasă. Și avem căsătoria. Da? Deci poate să fie o discuție aici, nu știu, legată de o căsnicie, legată de o colaborare, legată de niște acte, mai poate să fie. E ceva ce se hotărăște în curând. Poate să fie o întâlnire importantă care se hotărăște. În viitor, 7 de monede. În viitor aici văd că aștepți niște bani. În viitor, de asemenea, văd un moment aici în care fie încasezi niște bani din ceva ce ai investit, fie unii sunteți concentrați pe o moștenire, fie unii aici sunteți concentrați pe banii pe care îi aveți, vă faceți niște planuri, vă faceți niște strategii. În viitor. Ei, aici, în viitor, eu văd așa, o discuție în contradictoriu, da, un fel de ceartă și avem un bărbat brunet în viitor. Deci poate să fie o ceartă, da, în legătură cu așteptare. Fie e vorba de bani, fie pentru unii este vorba despre cineva care nu acționează, care tot stă și se uită. Avem tandrețe. Poate e cineva din trecutul tău care revine, dar văd aici și un personaj care încearcă să calmeze spiritele. Avem o împăcare și văduva. Deci cineva care reușește să te împace cu cineva. Pentru alții poate să fie vorba despre faptul că reușiți să reluați legătura cu o persoană. Ce nu știi tu, 8 de cupe. Ce nu știi tu e că cineva a abandonat. Cineva a dat la spate. Poate să fie și o persoană care a renunțat la anumite proiecte, cineva care a renunțat la anumite promisiuni. Poate să fie vorba și despre o persoană care, nu știu, aici e ca și cum a dat la spate o activitate. Sau cineva care, uite, cineva care și-a pierdut speranța. Da? Sau poate să fie și cineva care nu mai este dispus să aștepte. Și atunci e pregătit să meargă în altă direcție. E pregătit să acționeze într-un anumit mod. O surpriză și un impediment, da? E un blocaj aici. O persoană care întâmpină un blocaj din a se retrage de undeva anume. Și avem o revelație importantă. O revelație importantă și avem omul legii. Poate e cineva din jurul tău care rezolvă un anumit lucru. Dar cumva prin lege sau prin a asculta legea, printr-un sfat pe care îl primește din punct de vedere juridic. Fidelitate, o prietenă sinceră, militarul. E ceva legat de mulți bani. Da? E ceva legat de mulți bani. Hai să vedem încă o carte.
Ce nu știi tu? Uite, toată povestea asta ține de un rege de bâte. Deci o conexiune cu o zodie de foc. Berbec, leu, săgetător. Ce nu știi tu? Uite, are legătură cu o persoană care e foarte pusă, nu știu, pe a face bani. Este o persoană aici căruia îi place foarte mult să se simtă bine. Este o persoană căruia îi place foarte mult să se bucure de viață, dar este și un personaj ușor mai viclean, aș zice eu. Un personaj, ia uite, avem 8-ul de cupe, deci cineva a renunțat, cineva a dat la spate. Cineva și-a pierdut răbdarea, cineva și-a pierdut, nu știu, ceva legat de o așteptare. Avem 10 de cupe. Poate cineva care, aici ce nu știi tu e că omul ăsta dă la spate un anumit ideal pe care îl avea. Sau pe care îl are. Și uite, avem temperanța și 8 de cupe. Deci omul ăsta e ca și cum își găsește aici un echilibru. Șase de bâte. Poate să fie o victorie pe care tu o ai și momentan încă nu știi de ea. Avem soarele, 2 de monede. Deci poate să fie o realizare, o bucurie, dar e ca și cum tu încă nu știi despre acest lucru. Pe neașteptate, valetul de spade. Pe neașteptate, o persoană care e curioasă aici, îți poate pune niște întrebări, vrea să se apropie mai mult de tine, vrea să te cunoască mai bine. Tot pajul de spade poate să reprezinte și o persoană mai vorbăreață din fire, mai curioasă. E un personaj căruia îi place așa să bârfească, îi place să știe tot. Poate să fie și o persoană mai ascuțită la limbă, dar văd o victorie. Pe neașteptate, nu știu, poate tu ești curios sau curioasă să afli despre ceva anume și afli despre această victorie. Printr-o scrisoare, printr-un mesaj, printr-un apel telefonic. Da? Și e ceva legat de o situație care nu prea-ți convenea. Da? Poate e ceva legat și de un inamic. Și avem un cadou, o femeie cu părul deschis la culoare. Și mai avem o femeie brunentă și consultantul. Deci poate cineva care vrea să-ți ceară un sfat în legătură cu ceva anume. Și avem drumul. Da? Deci poate e ceva legat și de un drum. Cineva care te întreabă dacă poți să te întâlnești cu el sau cu ea. Mai vreau o carte. Pe neașteptate. Ce poate să fie? Wow! Pe neașteptate avem dorință, căsătorie și casă. Poate e vorba de cineva care e curios sau curioasă să vadă dacă ești dispus sau dispusă, fie să faci această înțelegere, fie poate e cineva care e curios să vadă dacă ești dispus spre o relație serioasă, spre o relație stabilă. E și o persoană tristă, văd eu aici. Și avem surpriza și sfârșitul. Da? Deci pe neașteptate o persoană care îți face o surpriză în legătură cu un sfârșit. Ce o să te mire? Cavalerul de spade. O persoană agitată, ceva care se întâmplă pe repede înainte. Cavalerul de spade poate să însemne și o persoană mai dură, poate să reprezinte și o persoană mai rece, poate să reprezinte și o persoană mai impulsivă. Avem bârfe și bani puțini. Cineva care bârfește, vorbește aici, dar fie ceva legat de bani puțini, fie ceva legat de o lipsă de încredere. Uite, e cineva care totuși te adoră. Dar ce o să te mire e o scrisoare și o excursie, da? Sau o veste. Poate e cineva care pleacă undeva. Sau, așa cum spuneam, un drum pe neașteptate care apare. Uite, ce o să te mire?
Poate e ceva legat de un examen, poate e ceva legat de o persoană pe care tu o respecti foarte mult, dar poate avea legătură și cu o persoană la care tu ții foarte mult. Și avem mesaje, bani puțini și ghinionul. Deci poate e cineva care are niște probleme aici legate de încredere, cineva care are niște probleme legate de bani. Și văd aici un bărbat matur, un văduv, inamicul și falsitatea. Deci ce o să te mire aici e cineva care reacționează foarte ciudat în legătură cu niște minciuni. Avem furie și bani. Deci o ceartă aici care poate avea loc de la bani sau de la ideea de încredere. Ia să vedem ce zice acest oracol. Avem un prieten, avem câinele, deci ai o persoană aici loială, e o persoană liniștită, determinată. Apoi avem cheie, blocaj, deblocaj, deci un prieten care îți oferă o soluție la o problemă sau un prieten care îți oferă un secret sau care îți dă un secret. Și apoi avem schimbare, puritate. Deci e vorba de o persoană care îți dă un sfat sincer. Sau poate să fie vorba despre o persoană care te ajută să faci această schimbare. Și avem distanță, călătorie și libertate. Da? Poate să însemne și o schimbare de drum, o schimbare de direcție. Și avem alegere, indecizie. Da? E o persoană indecisă aici în legătură cu o călătorie, în legătură cu un drum. Și apoi avem transformare, femeie, supărare și justiție, documente. Na, am întrebat totuși ce o să te mire, aici văd o femeie supărată. E o persoană mai dușmănoasă din fire sau este vorba despre o femeie care are probleme cu banii sau probleme de încredere în sine? O casă străină, o scrisoare și proces și judecată. Eu cred aici că e vorba de o decizie mare care se ia din punct de vedere juridic sau este o decizie care, uite, poate să țină de o sumă de bani sau o decizie care ține de ideea de casă, de o instituție, un verdict, da, care se dă în toată povestea asta. Și totuși avem lacrimi și prieten sincer. Poate să fie și un prieten sincer, da, care vine către tine înlăcrimat, care își dorește să se apropie de tine. Și mai văd o veste onorabilă cu dragoste sinceră. Deci un personaj care ți este alături. Doar că, repet, e o persoană înlăcrimată. Na, mai luăm și o singură carte din acest oracol. Da, au ieșit două și avem așa, uniune. Uniunea unor suflete divine este un eveniment miraculos care începe atunci când te aștepți mai puțin. Pentru unii poate să însemne și o poveste de iubire care apare atunci când vă așteptați mai puțin. Iar apoi avem atracție, sufletele divine, transcend superficialitatea. Deci aici e vorba de mai mult decât de o atracție fizică. Asta e clar. Da? Deci e vorba de mai mult de atât. Și apoi aveam notează tot ceea ce este remarcabil în legătură cu relația ta și câteodată este mai bine să lași universul să facă lucrurile. Da? Și cumva trebuie să renunți în a mai controla toată povestea.
Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.